Hai, cântă, cântă. Oh, bun. Nimic. Zi thank you. Please. Take off. Peace. Mai avea o bucățică de chips? Papi, please. Zi please. Zi please. Zi please. Zi please. Please. Zi thank you. Taco Bell. Zi bye. Zi bye, tata. Bye, tati. Bye, sweetheart. Dar vrei să mai cânti un pic? Cum faci cu capul? Bă, cântă! Mă, ce animale am văzut noi acolo? Tigru? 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 Tigru. Tigru. Ok. Camila. Camilla. Camilla. Hai zi Camila. Sì, e prea complicat. Zi lama. Așa. Elefant. Cum îi zici tu, mami? Thank you. Thank you. Tati, thank you. Tati, Mami. thank you. Tati, thank you. Please, please. Tati, please. Bye. Zi bye. Fă cu mâna bye. Blow a kiss. Blow a kiss, mama. Bye.